Bună, prieteni! Am venit la Strihaia. Astăzi am ajuns pe la vreo, cred că 7-8, așa am ajuns la Strihaia. A venit Leo să mă ia de la București. De fapt, nu chiar de la București. A venit cu Aristica a condus. Și vreau să fac și eu un vlog, pentru că n-am mai făcut niciun vlog de mult timp. Și vreau să vă spun adevărul. Nu vreau să mai fac imagine frumoasă nimănui. Nu vreau să mai mint, să mă ascund. Nu mai vreau să încerc să fac să fie bine pentru toată lumea și să pun într-o lumină bună pe toată lumea. Și eu o să stau să sufăr în tăcere. M-am săturat. Eu, știți foarte bine, v-am spus, am 2 luni de sarcină. Eu, de când m-am certat cu Leo și am plecat la București, am o lună de zile de cât timp am stat eu la București. Da. Și vreau să vă spun, prieteni, eu nu știam sigur 100% dacă, când am plecat de la Leo, că sunt gravidă, dar bănuiam. Pentru că nu venea menstruația, aveam grețuri și eu prima dată am crezut că e de la bilă, că mai vomitam eu lichid de la galben amar, pentru că eu am probleme cu bila, cu stomacul, cu astea și chestiile astea mi se întâmplau oricum și dinainte să fiu gravidă. Și am crezut că e ceva normal. Și când am văzut că nu mi-a venit menstruația, am crezut că este o dereglare hormonală. Știți foarte bine că la o femeie se poate să mai ai și dereglare hormonală. Da? Și nu știam 100% dacă sunt gravidă. Credeam că e doar o chestie așa și că o să-mi revin. Dar după aceea, când am văzut că eu chiar încep să am grețurile, să mai așa, să nu suport mirosurile, atunci mi-am dat seama, bă, stai că sunt gravidă. Chiar și Cătă. Când eu am plecat de la Leo și ne-am despărțit și ne-am certat, Cătă m-a dus. Pentru că Leo, știți că nu mai vede bine de mult timp cu ochii. Și m-a dus Cătă. Și Cătă făcea glume pe drum, în timp ce mă ducea la mine acasă. Hai, împăcați-vă, nu știu ce, că ești gravidă, că mi s-a făcut rău în mașină, mi-a venit să vomit. Și Leo cu Cătă făceau glume pe seama asta. Ești gravidă, ești gravidă. Și uitați că au avut dreptate, chiar eram gravidă. Ce vreau să vă spun, prieteni? Eu, de când am aflat că sunt gravidă, am spus lui Leo. Leo, când a aflat că sunt gravidă, nu i-a venit să creadă. A zis că el nu realizează așa ceva. El om bolnav la 50 de ani să mai poate să facă copii. Dar uitați, prieteni, că este posibil. Se poate un om cu diabet și bolnav să facă copii, dar sunt șanse ca copilul să iasă cu probleme. Dar nu sunt 100%. Ce vreau să vă spun este că Leo m-a rănit foarte mult, prieteni. Și am încercat să îi creez o imagine bună și să țin ascunse chestiile astea ca să nu îi fac lui o imagine proastă. El m-a jignit foarte mult. De cât timp a aflat că sunt gravidă, m-a jignit în toate felurile, că nu este copilul meu, că ești o curvă, m-a jignit în toate felurile, ceea ce pe mine mă doare foarte tare, pentru că, mă scuzați, acum sunt într-o perioadă mai sensibilă din viața mea, pentru că sunt și gravidă și e vorba că mi s-au adunat prea multe și nu mai pot. Simt că nu mai pot, prieteni. Și nu știu ce să fac. Mi-a spus toată lumea să fac avort și Leo mi-a spus să fac avort, că el n-are bani să crească copilul. Și patrona nu mă vrea, a spus să fac, și vrea să fac avort și Luci și toată lumea.
Ei, când au aflat că sunt gravidă, i-a interzis lui Leo să mă mai aducă la Strihaia, să se mai împace cu mine. I-a spus ca să-mi spună mie să fac avort. El, în inima lui, nu simte cu adevărat că vrea chestia asta. El încă mă iubește, încă ține la mine și nu vrea să facă avort, dar vă dați seama că este îmbrâligat și împins de la spate de familia lui, mai ales că acum el este într-o perioadă foarte proastă cu banii și stă la mâna lor și vă dați seama că nu are nici bani ca să putem să stăm noi la casa noastră. Vă dați seama că trebuie să-i asculte pe ei pentru că n-are încotro, stă pe casa lor, stă pe casa patroanei. În timpul ăsta de o lună de zile, în cât timp eu am stat la București, mă rugam de Leo, hai să ne împăcăm, hai să facem să fie bine, să te iert și eu pe tine, să mă ierți și tu pe mine, pentru că amândoi am avut greșeli în relația asta. Și să o luăm de la capăt. M-am rugat de el, efectiv am stat ca o miloagă. Pentru că am zis, asta e, dacă Dumnezeu ne-a dat copilul ăsta, este un semn să nu ne despărțim. Eu nu sunt de acord cu avortul. N-am inima asta. N-am fost de acord să fac chestia asta nici cu Dominic. Eu când am rămas gravidă cu Dominic la 17 ani, tot așa eram foarte amărâtă, n-aveam pe nimeni lângă mine. Bărbatul cu care l-am făcut pe Dominic nu era un om responsabil, stabil. Era și el un copil, eram și eu o copilă. Am rămas singură cu copilul, m-am chinuit. Eu așa sunt pe gândirea asta. Chiar dacă ești amărâtă și nu ai posibilități să crești un copil, nu este normal să avortezi un copil. Asta e, ți asumi. Dacă Dumnezeu ți-a dat un copil, este o minune, o binecuvântare și trebuie să-ți asumi. Nu trebuie să faci avort și să fii egoist, să te gândești la să-ți trăiești viața, să-ți trăiești tinerețea și alte chestii. Chiar dacă ești amărât, îl crești cu ce ai. Așa gândesc eu. Așa am fost învățată de mică, cu gândirea asta. A venit Leo astăzi și m-a luat și Aristică făcea mișto pe seama mea. Leo nu mi-a luat apărare. Asta m-a durut foarte tare. Zicea că hai să facem un test de sarcină, că nu-i copilul lui Leo, că nu știu ce. Și Leo n-a zis nimica. Și după aceea eu am fost nemâncată pe drum. Deci până la Strihaia am făcut 4 ore jumate. Și n-am avut timp să-mi iau nici măcar apă și un sandwich, ceva să am. Aveam bani la mine. Dar n-am avut timp să-mi iau. Și vreau să vă spun că Leo, după ce a venit să mă ia, nu mi-a luat nici măcar o sticlă cu apă și ceva să mănânc. Direct a început să se certe cu mine, că nimeni nu mă vrea, că patrona nu mă vrea acolo, că nimeni nu mă vrea acolo, că el nu mă vrea, că regretă că a venit să mă ia de la București, că cum a ținut o lună de zile, de ce a venit tocmai acum să mă ia, că mă trimite înapoi, că mă trimite la Olga să stau și am spus ok, foarte bine. Du-mă să stau la Olga. Oricum, eu am vorbit cu Olga toată situația asta și ea a fost lângă mine, singura din familia lui. Ea a fost lângă mine și mi-a zis: n-are nimic ca Nicola, asta e nepotul meu. Vii să stai la mine și ne descurcăm cu ce avem. Nu te lua după Leo, nu te lua după nimeni, nu faci avort.
că Leo nu simte cu adevărat chestia asta, așa îl învață patrona și Luci. Deci până și Olga a ținut cu mine. Așa nebună cum este ea, are sufletul bun și iubește cu adevărat copii. Leo astăzi mi-a vorbit foarte urât. A țipat și m-a jignit oricum de multe ori. Nu ține cont deloc că sunt gravidă și că toate lucrurile mă afectează și că sunt foarte sensibilă. N-a ținut cont că știa că eu am mai trecut printr-o traumă de asta și am făcut copil și m-a abandonat cu copilul și m-a lăsat cu Dominic, fostul meu bărbat. Știa ce mă doare cel mai tare, știa traumele mele și el, în loc să nu facă chestia asta, din contră mai rău a făcut aceeași chestie. Leo pe mine m-a dezamăgit foarte rău, pentru că eu de când am cunoscut pe Leo, eu chiar l-am iubit și am fost sinceră cu el și am stat cu el și când a avut un ban în buzunar. Eu când l-am cunoscut pe Leo, n-avea bani, era un om amărât. Avea bani așa, 1.200.000 de trăit, de mâncare și de un alta. Dar nu avea bani ca să-mi facă nu știu ce cadouri sau să-mi pună silicoane sau astea. După aceea, dar a făcut bani. A făcut și el bani. Eu am fost lângă Leo când era pe patul de spital și era bolnav și aveam grijă de el. Am stat cu el 1 an de zile, prieteni. N-am fost o femeie de aia care a stat cu el câteva zile și și-a făcut treaba cu el și gata. Da? Așa sunt eu, am gura rea, sunt eu rea de gură, dar am inima proastă, eu pur suflet, mă atașez, așa sunt eu. Și poate am fost proastă, că am pus suflet, poate am greșit că, nu știu, că nu mi-am văzut de treaba mea și că m-am pus cu un om mult mai mare de vârstă ca mine. Poate am greșit că am pus suflet și că l-am iubit. Poate nu trebuia să-l iubesc, poate trebuia să-mi găsesc un bărbat de vârsta mea tânăr și să văd de tinerețea mea, nu știu. Oricum eu am făcut ce am simțit. Eu mi-am dorit doar un bărbat care să mă iubească, să fie lângă mine, să-mi ofere stabilitate, să mă simt protejată lângă el. Nu mi-am dorit un bărbat care să-mi dea miliarde, să-mi dea case, mașini, nu mă interesează chestiile astea. Eu apreciez cu totul alte chestii și mă bucură cu totul alte chestii, mult mai simple. Eu nu mă bucur nici dacă cineva îmi ia o mașină și o pune pe numele meu, eu nu mă bucur. Mă bucur, dar nu la modul ăla să simt că îmi râde inima, că îmi râde sufletul de fericire. Nu mă bucur, pentru că pentru mine lucrurile materiale nu înseamnă cine știe ce. Pe mine, eu am apreciat la Leo pentru că la începutul relației mi-a oferit stabilitate, mi-a oferit relație oficială, m-a pus pe primul loc, m-a luat în serios de la început de relație, nu și-a bătut joc de mine, mi-a oferit stabilitate, mi-a oferit protecție, am simțit că am un bărbat lângă mine care mă iubește și care luptă pentru mine. Dar s-a schimbat, nu mai este același Leo pe care l-am cunoscut, se lasă controlat de mama lui care toată viața l-a controlat. Nu i-a convenit de nicio femeie din viața lui, nici de Anca, nu i-a convenit și o bârfea și nu-i convenea și pe Mihaela, nu i-a convenit și o bârfea. Nici de mine, nici de toate femeile lui patrona nu-i convine și dacă și-ar lua Leo o țigancă care să fie domnișoară, care să facă curat 24 în 24 și mâncare de 24, tot nu-i convine și tot o bârfește și tot nu-i bună. Dovada vie Anca.
Anca îi făcea cura mâncare, creștea copii, tot ce trebuie și tot nu i-a convenit. Pentru patrona nimeni nu-i bună. Ea este obsedată de copilul ei, vrea să stea numai cu ea, nu lasă să fie fericit, nu ne-a lăsat în pace să fim fericiți, mereu s-a băgat în relația noastră, niciodată n-a fost de acord cu relația noastră, mereu a încercat să ne despartă, să bage strâmbe între noi. Eu am respectat-o foarte mult pe patrona prieteni, ca să știți. Și foarte bine, pentru că de ziua ei eu m-am dus și am făcut cadou. Într-o zi chiar a ridicat mâna la mine. Ieșise Leo de la spital și când era Leo la spital și eu am fost alături de el, și ieșise de la spital Leo. Și Leo a rămas să se ducă la restaurant cu Alin, cu Mihaela, cu nepoții, cu patroana, să se ducă să mănânce. Eu, fiind foarte obosită, le-am spus de la spital, duceți-vă voi, că eram la spital. Și ieșise Leo de la spital, duceți-vă voi la restaurant, că eu mă duc la hotel să dorm. Și am ajuns la hotel, am intrat în baie și au venit între timp, au venit de la restaurant. Și eu eram în duș, nu am auzit că bătea patrona la ușă, că eu am închis, că eram la hotel, într-o garsonieră, într-un apartament. De normal trebuie să închizi ușa, să nu intre cineva peste tine. Și doar pentru că eu eram în baie și îmi făceam duș și n-am auzit, după aceea am ieșit din baie și am auzit că bătea cineva la ușă și am deschis ușa. Și patroana a ridicat mâna la mine și mi-a zis să te desparți de Leo, că nu știu ce, că nu știu ce. Eu am lăsat-o în pace, nu i-am zis nimic. Am zis, lasă-mă că e bătrână. Nu stau să mă pun la mintea ei. E bătrână, e femeie bătrână, e bolnavă. Că și eu aș putea să ridic mâna și să nu țin cont că ești bătrân, că ești nu știu cum. Ai ridicat mâna la mine, ai țipat la mine, m-ai jignit și eu pot să te jignesc. Pentru că cum mă tratezi, așa te tratez și eu, în funcție de cum sunt tratată. Eu niciodată n-am fost rea fără motiv, niciodată. Astăzi Leo zicea, mamă, ce-ai slăbit. Ai slăbit rău de când nu mai ești cu mine. Și am zis, da, Leo, pentru că sunt gravidă, am probleme cu sarcina și tot ce mănânc îmi vine greață și vomit. Și am slăbit din cauza ta, pentru că tu m-ai făcut să sufăr, tu mi-ai vorbit foarte urât, tu m-ai tratat foarte urât. De cât ți-am spus că sunt gravidă, te-ai schimbat complet, total te-ai schimbat. Nu mai ești același om pe care l-am cunoscut. Nu mai ai suflet în tine. Nu te-ai interesat astăzi că n-am mâncat nimica și nu mi-ai luat o sticlă cu apă, nu mi-ai luat mâncare, ceva. Te-ai certat cu mine, m-ai dus la Anca, m-ai lăsat la Anca și nu te-ai interesat dacă am ce să mănânc, dacă am ce-mi trebuie aici. Nu te-ai interesat. Pentru cei care nu credeți că sunt la Strihaia, uitați. Bucătăria lui Olga. M-am săturat să țin în mine prea multe lucruri care s-au adunat. M-am săturat să tac din gură ca să nu creez o imagine urâtă altora. M-am săturat. Nu vreau să mai tac, nu vreau să mă mai prefac. Nu vreau să mai iau apărarea nimănui. O să fiu de acum încolo sinceră, o să spun lucrurilor pe nume. Tot ce mi se întâmplă în viața mea personală, eu o să spun pe vloguri, nu o să mai iau apărarea nimănui de acum încolo. Să stau să mă gândesc, stai că nu vreau să le zic la fani ce se întâmplă, ce s-a întâmplat, ce mi se întâmplă în viața mea, ca să nu le fac o imagine greșită, să nu-i judece lumea. Dar pe mine, Leo nu mi-a luat apărarea deloc. De când sunt gravidă, el n-a adus un cuvânt în online să spună, da, Nicole este gravidă cu mine, are 2 luni de sarcină, este femeia mea, o să vin să o iau acasă și alte chestii. Nu. N-a știut să-și asume, n-a știut să fie responsabil, n-a știut să-mi ofere stabilitate, să simt că mă pune pe primul loc în viața lui. N-a spus nimic nimănui, a tăcut din gură,
A lăsat lumea să arunce cu noroi în mine, să mă judece, să vorbească prost, să spună că am făcut copil cu alții, să fiu judecată, să arunce cu pietre în mine. N-a ieșit să-mi ia apărarea, n-a ieșit să spună lucrurilor pe nume și să vorbească cu fanii ca să înțeleagă. N-a făcut absolut nimic. Am stat la București o lună de zile, n-am mișcat un deget. Într-adevăr, îmi trimitea bani pentru mâncare, pentru tot ce îmi trebuie. Mi-a trimis bani și să mă duc la spital și tot ce îmi trebuie. Dar degeaba mi-a trimis bani dacă n-a fost lângă mine. Dacă mă jignea, îmi vorbea foarte urât, mă făcea mereu să plâng, mă făcea mereu să sufăr. Am făcut o depresie, am slăbit foarte rău. Degeaba mănânc pentru că tot ce mănânc vomit. Pentru că, așa este când ești gravidă. În fine, prieteni, vreau să vă spun că și dacă nu credeți chestiile astea, eu o să vin cu dovezi. Dacă în caz că nu credeți chestiile astea, tot ce v-am spus eu în vlogul ăsta, eu o să vin cu dovezi. Și o să vă dovedesc că nu mint cu absolut nimic. Îmi pare rău că am ținut în mine atâta timp chestiile astea și că nu am spus și că am încercat să-i pun într-o imagine frumoasă, să nu știe nimeni chestiile astea. Îmi pare rău că m-am lăsat pe mine pentru alții și nu o să mai fac chestia asta niciodată. Asta e, prieteni, o să cresc copilul singură, o să mă descurc cu ce am, o să stau aici la Olga, cu Anca. Olga a zis că o să vină și ea în România, a zis că o să trimită bani până vine în România. Am vorbit astăzi cu ea pe cameră, i-am zis că am venit aici, știe. Mi-a zis ca să stau aici, a zis lui Anca să aibă grijă de mine, i-a zis Anca să ai grijă de Nicol, că și eu am avut grijă de tine când erai gravidă cu Eric. Da, prieteni. Dumnezeu vede pe toată lumea, Dumnezeu știe cel mai bine cine minte și cine spune adevărul, cine are suflet rău și cine are suflet bun, cine minte și cine e sincer. Dumnezeu o să aibă grijă de toată lumea, eu o să-mi cresc copilul singură, indiferent de situație, o să mă chinui, o să-l cresc așa cum pot, nu sunt vreo bogată, sunt o fată normală. O să fac și eu vloguri, o să postez, nu știu, o să văd eu ce fac să mă descurc. O să stau aici la Strehaia, la Olga, să-mi cresc copilul. O să nasc la Craiova, unde a născut și Anca. Și ce să vă zic, prieteni? Încerc să fiu puternică și să merg mai departe. Leo regretă pentru tot ce a făcut astăzi, dar e prea târziu. M-a rănit prea mult, m-a dezamăgit prea mult. Și nu cred că pot să iert așa ușor tot ce mi-a făcut el. Când am făcut testul de sarcină și am trimis poze și filmări și tot, mi-a zis distrus-o, terminat-o. M-a jignit foarte urât. Du-te și cântă la altă masă, că minți. Până nu te duci la doctor să văd ecografia, nu te cred că ești gravidă? Minți. Minți ca să mă legi de tine, ca să mă împac cu tine. Ce interes am eu la tine, Leo? Că n-ai niciun bani, ești amărât, ești vai de capul tău, n-ai nici măcar o casă, o mașină pe numele tău, n-ai nimic. Ce interes am eu la tine când tu n-ai niciun ban? Mai ești și bolnav și mâine pe mine nu o să mai fi, pentru că ai o vârstă. Ce interes am eu la tine? Eu te-am iubit cu toate defectele tale și nu m-a interesat că ești bătrân, că ai vârsta pe care o ai, nu m-a interesat nimic. Eu m-am îndrăgostit de caracterul tău și de bunătatea ta. Înțelegi? Pentru că m-ai făcut să simt ce nu m-a făcut să simt nici măcar familia mea, mama sau tatăl meu. Dar te-ai schimbat.
nu mai ești același om. Eu mă îndrăgostesc decât de oamenii care au sufletul bun și sunt sinceri și sunt asumați și care sunt bărbați adevărați. Eu când văd genul ăsta de bărbat, cum ai fost tu acum de când ai aflat că sunt gravidă și cum a fost fostul meu bărbat, mi se scârbește. Mi se scârbește pe zi ce trece, pe zi ce trece, mi se scârbește tot mai rău de tine. Ce să mai zic? Să te gândești atâta, că există un Dumnezeu. Și o să regrezi pentru păcatele astea. Pentru că ți-ai bătut joc de o copilă care a fost amărâtă toată viața ei și chinuită. Și gândește că am 21 de ani. Puteam să fiu fita și tu ți-ai bătut joc de mine. Mi-ai făcut copil, te-ai spălat pe mâini și gata. Acum te doare fix undeva de mine. N-are nimic aleu. Va veni ziua când o să regreți foarte rău. Și o să fii să-mi ceri iertare. Și când se va naște copilul, o să te rogi de mine să-ți dau să stai cu el, să petreci timp cu el și să-l vezi. Dar nu o să ai dreptul să-l vezi, pentru că atunci când mi-a fost greu și am fost gravidă și mi-a fost rău, n-ai fost lângă mine. Și după aceea ce vrei să fii lângă mine, că după ce se naște copilul și e totul bine și devin lucrurile mai ușoare? Nu meriți. Nu meriți o femeie ca mine și nu meriți nici să mă sacrific corpul și toată viața și tinerețea să-ți fac ție copilul ăsta. Nu meriți. Dar nici nu pot să fac avort. Pentru că eu n-am sufletul ăsta. Cum ai spus tu și familia ta să facă avort. Și cum te îmbârligă toată familia ta. Și după aceea, după ce realizezi că îți pare rău, încerci să repari și spui că îți pare rău și că tu nu vrei să avortezi și că vrei să avem grijă și dacă e să găsești galbeni, că o să ai grijă de mine și de copil. Dar nu merge așa. Merge ori albă, ori neagră, alegi. Ori rămâi cu familia ta și te iei după ei și stai cu ei, ori ești cu mine și lângă copilul tău. Alegi. Nu merge. Pentru că familia ta nu mă vrea, nu mă acceptă, nu mă suportă, mereu a încercat să ne despartă, de la începutul relației nu m-au plăcut. Un bărbat când iubește cu adevărat o femeie, nu îl interesează cine o place și cine nu. Doar tu trebuie să o placi pe femeia ta, doar tu trebuie să o iubești, nu trebuie să te intereseze cine o vrea și cine nu o vrea. Ai înțeles? Cum ai făcut la începutul relației, nu te-ai interesat de hate, de gura lumii, de părinții tăi, de nimenea, de familia ta, dacă mă place sau nu, așa trebuia să faci acum, când ai auzit că sunt gravidă. Da? Pentru că eu ți-am fost loială, nu te-am înșelat niciodată, mereu te-am iertat, vorbeai cu femei pe telefoane, cu mine în pat, te-am iertat de atâtea ori. Înțelegi? Și n-ai meritat. N-ai meritat. Mă pup, prieteni, să ascultați vlogul până la sfârșit și aștept comentarii să văd și părerea voastră ce să fac în legătură cu copilul. Vă pup!